For Hey, you all. for my fans from Romania. Only fans. Bro, o să mergem înăuntru în magazinul ăsta și o să încerc să vă arăt tot ce este acolo. Ce este acolo? O să mergem înăuntru și o să încerc să vă filmez cât de mult pot. Acum sper să am voie, că gen aici am voie să intru, dar la cam pașaportul la mine. Așa că revenim dinăuntru cu tot ceea ce pot să vă arăt. Ciao! Ok, haideți că am intrat. Vă filmez repede ce e pe aici, că nu știu dacă am voie să filmez. Până să ia de mine cineva, vă filmez un pic pe aici, cam ce se află. Dacă întreabă cineva, nu știu, le zic că-s pe videocall. Deci aveți aici toate tipurile de cannabis existente. Se intră doar pe bază de invitație. Invitație, adică băiatul ăsta pe care îl vedeți aici în față cu tableta în mână, vine să te ia din față. După ce îți scanează pașaportul, se intră doar cu pașaportul. Și au tot felul de jucărele. Aia este gen iarba normală.